Nu, îl luăm noi. Asta e o problemă. De ce? Iar fabricii, dinainte de să deschide fabrica și... Ce faci, mă? Îi punem pe ăștia în cap. Ce faci, mă? Ce faci, mă? Ce faci? Raluca! Îl are placul în poveste. Băi, cum îl cheamă? O, ce catara. Raul. Raul, Hei, băiete. Dar Alex nu e în vârstă ce sau așa. Nu. Ce face, mă, băiat? Da. Hai. Este fai, mâncarea lui mama. Mâncarea lui mama de băiat. Bătrân și de căzit. Ce colunde e? Asta e mâna ca să pară mea. Are telefonul închis. Fac! Mă duc pe fire. Du-te, micule, am fi lăsat-o.